Salutare la toți! Bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Astăzi, cum v-am promis gamerilor și gamerițelor, vom filma un nou episod cu FIFA Mobile, cu un mare pack opening, cu foarte mulți jucători toti. Și hai să începem și să... prima dată să colectăm tot ce avem aici la Star Pass. Azi de dimineață m-am trezit și am făcut repede toate tascurile să fac cât mai mult. Uitați doar cât am strâns. Foarte mult, în special ca să deschidem mulți toti și multe pachete. Asta îmi doream de foarte mult timp și ieri nu mai aveam răbdare să deschid atâtea pachete. Și hai să vedem ce ne pică și... Belgia, dacă nu mă greșesc, Costic. Caraso, doamne, Costic. Ceva mintea mea duce la Costic. Dați 15 Prime Token și vom putea da azi și la Token Icon, Toti Icon. Și 75 de skill boots-uri. O să-mi trebuie foarte tare pentru că de mult am mai abradat acolo. Să colectăm repede pentru că o să avem multe lucruri de luat astăzi. Am luat și emblema asta foarte mișto. 150.000 de bănuți care îi vom strângem o să-i strângem în continuare ca să luăm ori pe Ronaldinho, ori pe Neymar sau Messi. Și avem două din 99. Hai să vedem cine pică din prima. Sperăm cu un jucător bun. Haideți, mă. Haideți, cine? Berguis. Este măcar de 100. Și vedem cine pică din a doilea. Haide, măcar din acesta cu unul mai bun. Haide. Nu mai slab. Borja Iglesias. Și acum trece partea care o așteptam, cred, cu toții la aceste videoclipuri ale mele. Dar mai întâi să nu dăm aici, pentru că am strâns în altă parte. Și nu știu dacă țin minte parcă ceva important să vă arăt, dar am uitat. Să vedem cine pică de aici. Sperăm cu Coman cineva de 90 plus. Dacă ne pică cineva de 90 plus, o să coste peste 1.000.000 și dacă îl vând o să facă bani. Și asta mă interesează, să iau bani, să-mi pice jucători buni. Și ce ne pică? Walkout, am uitat. Brazilia, CB, Roma, Ibanez. Dacă ne pica Marquinhos, și nebuneam pe aici. Hai să vedem din a doilea ce ne pică. Sper tot așa un bun din Brazilia sau Franța. Hai să vedem cine pică din a doilea. Tot walkout. Germania. Când Dresden Arslan. E rău. Așteptăm cineva mai bun. Măcar și Brand. Măcar Brand ne pice, pentru că am văzut pe market că costă destul de mult. M-am uitat la un jucător pe YouTube. Hai să vedem cine pică. Tot walkout. Portugalia. Până... Bomba Ruben Neves. Bomba videoclipului de azi. Nu știu dacă va fi această bomba, dar... Nu mă așteptam că o să poate să-mi pice Ruben Neves. Prima dată m-am gândit la Bruno Fernandes. Ce noroc! Sunt șocat, Ruben Neves. Niciodată nu pică așa jucători. Și l-am luat și pe Ronaldo, l-am și pe Modric, De Jong. Și unde este Ruben Neves? Nu contează că are 93, dar costă cât atâția jucători. Și hai să vedem.
cam vreo 100 și ceva de jucători, la 100, să zicem 140, este 153 și 153 cu 29, nu mai contează. La 5 milioane a scăzut la 3, dar pentru mine tot rămâne un jucător bun. Vreau să vând și un jucător de acesta, că nu mai suport, că am o grămadă foarte mulți și n-am ce face cu ei. Au peste 1000. Îl am și pe Bancu, pe Yarmolenko, Biraghi, Kobel, Otamendi, Bremer. Bremer acesta este bunișor. Dacă o să-mi vedeți ofertele, sper să le cumpărați. Ce l-am pe Colomboani, Embolo, Castelletto, Dendon, chiar McGregor, Turner, Tinder, Ruben Neves. Aici sper să mă cumpere cineva, pentru că Ruben Neves este bombă. Asta. Și hai să vedem acum. Aici la Totti. La Totti vă zic că am strâns foarte mult. Nu la reward de la Totti. Și uitați cât am strâns aici. 334. O să ne plictisim. Și așa că mai bine le dăm pe toate deodată. Sau hai să dăm câte 3. Pentru că dacă dăm toate deodată, s-ar putea prea repede să facem asta. Newcomer, task am făcut și hai să vedem ce jucători mi-au picat. Kobel primul, a doilea Grimaldo și al treilea Merino. Jucători destul de buni, să zicem așa. Dar uitați, doar jucătorii aceștia poate să pice și nu prea îmi place asta. Mai putem să dăm încă de câteva ori. Și hai să vedem cine pică din a doilea. Sperăm cu cel mai bun de 100. Hai să vedem cine pică Biraghi. Și a doilea Doan și a treilea iar Biraghi. Ce noroc avem că ne pică acest jucător de o grămadă de ori. Hai să vedem acum, putem să dăm doar de 2 ori, dar nu contează. Să vedem, poate un Colomboani că îl vedem iar. Și hai să vedem, iar Biraghi trebuie să-i vând și Grifo. Și acum mă duc deodată la magazin, market, am uitat cum se spune. Și vând deodată pe jucătorul acesta care îmi pică. Uitați că l avem pe Drogba de 27 și Neymar de 44 de milioane. Asta este decizie prea, ori să le iau pe Neymar când o să strângă 44 de milioane, el o să fie atunci și mai ieftin, poate să coste 20, ori pe Ronaldinho, este o decizie foarte grea pentru mine, chiar nu știu ce să fac. Ce s-a întâmplat la player? Intrăm înapoi la player și să vinem tot player-ul ăsta pe care am făcut de o mulțime de ori. Unde este? Uitați-l pe Biraghi. Dacă îi înmulțesc pe ei, pot să fac o casă. Măcar pe acesta să-l vând. Nu știu dacă să-l vrea cineva. Poate un începător care sunt 2 milioane și trebuie un jucător de acesta. Alt rost nu știu. L-am vândut și acum trecem nici nu știu unde să mă duc, ori aici la toți la Exchange. Hai să dăm și aici un jucător bun. Haideți. Sper să ne ținem pomnii. Hai să vedem cine ne pică. Și Barela. Și am revenit. Hai să mai dăm încă la un exchange. Toți aici de 90 nu îi dăm și hai să vedem. Poate ne pică cineva mai bun. Haideți. Sper să-mi țineți pomnii și
Și hai să vedem cine ne pică. Sper cineva bun și Kamada. De unde e Kamada? Nu. Și hai să acum să vedem și la Exchange ce putem aici la Toti. Și nu știu unde să dau, ori la Toti de 106, dar vă zic, n-am jucători aici să dau. Aici la 103, tot precis jucători destul, dar de ce? Doar 4, mai trebuie încă 4, de ce am ghinionul acesta? Dar nu contează, hai să repede să ne ducem aici la... Uite cum se numește Prime Icons. Și aici este bomba videoclipului. Aici este. Și hai să vedem. Țineți-mi pomii strani și hai să-i dăm. Chapter Prime Icon A. Hai să vedem cine pică nouă. Și am rabat, dar deci am dat la Icon și mie îmi pică am rabat. Care este logica? Nu înțeleg. Adică eu dau să-mi pice un Icon și el îmi pică am rabat. Dar nu contează, cred că o să pot să pun în echipă pe am rabat. Și hai să vedem aici, poate ne pică un Pedri măcar aici. Măcar aici. Hai să vedem, repede. Și ne-a picat Colomani. O să mă îndrăgostesc de părerea aceasta dacă mai pică tot așa de des. Și nu știu dacă mai am ce să mai deschid. Mai duc să văd ce task-uri mai sunt aici. Am făcut tot ideile. Toate acestea. Nu contează. Hai să ne ducem, poate mai putem să deschidem un tot aici la toate. Hai să vedem ce este aici. La Toti. Și avem 3. Ne ducem aici. Ne ducem la Exchange. Poate jucătorii care ne-au picat. Putem să facem ceva. Doar cu am rabat acolo, Colomani. Nu trebuie 3 jucători. Și pe Barela cred că putem pune în echipă. Ne străduiem sau nu avem un loc. În locul lui Gulet. Dacă ne-l vrem. Și da, mi l-a pus. Bine, mă. Era și logic să nu-i pun că este mai bun. Sper să fie echipa mai bună. Tot de 119. Dar contează. Sper să nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe, pentru să ajungem ori mâine, ori pe mâine. Sper să vă abonați cât mai mult la canal, pentru că avem 19 abonați și vreau să ajungem la 20, acum în luna aceasta, să ajungem la 20 și până în vară putem să ajungem la 50, nu mă interesează, abonați cine vreți la canalul meu, pentru să ajungem cât mai mulți. Spuneți-vă la toată familia voastră să se aboneze la canalul meu. Și eu am fost Laurențiu, voi ați fost gamerele și gameritele mele care vă uitați mereu la videoclipurile mele și sunteți loiali. Și nu uitați să apăsați pe butonul de like, subscribe și eu am fost Laurențiu și noi ne revedem data viitoare. Pa!